le spunea Gio Creoveanu în studiul special fotbal european realizat chiar înainte acestui El Clasico, episodul 161 în Primera División. Bernabéu pentru Puyol, capitanul Barței spre Gerard Piqué. Mai departe, la Benita Real, după ce mult a primit a fost fundaș stânga, în același timp având două schimbări la Barcelona în urmă de stat față de Roma, credând când Catalania a organizat cea mai mare victorie de partenere din istorie, 1-0 cu Almeria. Busquets l-a înlocuit pe Mascherano, iar Piqué a revenit în centrul defensivei în locul...